de kilometri. Ia. Ha? Bă, fugi de ce pe camion? Ia, stai așa puțin să văd ceva. Bă, cu aia ce bug e. Fii atent. Fii atent cu aia, că îți dau partea. Da, dacă te-ai încetinit puțin. Uite cu aia ce bug are asta acolo. E de la mine cu aia. Ha? Ziua. Băi. E de la mine cu aia. Asta. La mine asta-mi bagă. Da, că am prins-o și pe filmă. E, mă, gata, mă. Bă, păi dacă vrei și-ți după acum să stai și eu. Nu-l auzi pe ăsta ce greșe. Ce? M-a pula, mă, tată, deja. Păi atunci ești de pe Discord, bă, dacă nu mă mai stai cu ăsta, că n-ai cum să mai duci. Nu te aud! Bă, grasul. Grasul. Ce? N-ai pe să ieși, să mă conduci până la colțul magii. Nu prea pot. Pe așa pot să și fumez. Păi eu mă scuz scarabocul din spate. Aia, ba, pula. Dacă vrei tu să cu scarabocul să stăm la discuție, la vorbă, la alea. Unde mă duc acolo? Unde mă duc direct la asta? Da. Da. Asta e bine, bă, ești sigur. Eu n-am ieșit azi deloc din casă. Păi dacă ești ghet fai. Că dacă Bă, nu tu pot... ce ai făcut, bă? Ce? Ce ai făcut? Am avut MJ 100% la toate și nu mai mergea plin. Și acum mă pot. Am ieșit să mă pot să mă îmbrac. Du-te, bă, Eli. Tu conduc că te ajung. Eu mă uitam în spate, nu vreau să-ți fac fără. Lasă că e bun. Bă, dar cum e veicul ăla, bă? N-are baterie. Grazie. A intrat cineva. Gras. Ce reculam cu ai pantaloni fără chiluri. Nu-i mai intra cineva. Ce ziceți, bă? Uite bine. Ce vă jucați? Nu ne jucăm. Adică eu încă să joc. Ești în ce? Joc. A, vă jucați Euro Tructor? Am jucat. Oh! Pe camion. N-aveți ce să ia, așa-i? Bă, am. Dar Varvara acum vine la mine, dacă vrei. Nu e bine. Păi dă, mai zi. Au băgăm ea și pula să îmi bag. Dar Varvara Mota nu e acasă. Nu. E la Moldova de o săptămână. A, da, mă. Da. Bă, ăsta e pe program liber, îl doare în pulă. Bă, fulii. Oh. Dar ne că merem la profi. Ba, o să mergem și la profi. Futem așa un wingman scurt. Dracu cât durează, 10 minute, nici atât. Dar bine, dai că îmi chiruie mațele. Ha? Dai că îmi chiruie mațele. E, dă-mi invite, pulă.
Da, mai pulă, eu n-am intrat încă. Deja... He, să o iam, he, să o iam. He, să o iau? He, să o iam. Sau ce ai zis? He, să o iam. Hei, să o iei tu, mă. N-am nimic. Bă, Grasu, sugi? Ah, da, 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 da. Ai 4 de da. Treci în etapa următoare. Mamă, vorbește ăsta, ești prost. De când nu l-am mai auzit pe ăsta vorbind la ora asta? Așa, așa, exact aia am zis și eu. E tata burdă bea și doarme, dracu, pus eu. Eu, băieți, mă duc până în scara blocului, că am niște treabă acolo. Ce faci, mă, te droghezi? Cheta, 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 cheta. Hey, yo, cup, pass the blunt. You want some from that split, brother? Da, bă, ăsta ești tu. A, nu. Revin. Și dau o sticlă de vin. Hai, bine, ce faci? Ha? Ce faci? Ce hărți știi? Pe Wingman. Offer pe Nico. Nu știu. Bă, Bă, dar Fuli. știi ce? Ce? Tu mai ai bani. Ha? Tu mai ai bani. E. Pute-mi o chetă de shawarma. Ha? Pute-mi o chetă de shawarma. Vrei shawarma, mâncați așa. Mi-e foame. Dacă vrei cum am tu, că mie nu mi-e foame. Deci și cât trec e una? 5 lei? Hm? Cât e una? 5 lei? Cam așa. Da, hai să-mi bag. Las că... Dar și eu prost îmi apropiam urechile de microfon sau mai tare, ce zici? Lasă bă, că ești așa, mai slăbești și eu. Hai. Oh, shit, ne-a băgat. Vezi că eu nu m-am mai jucat CSGO, bă. Vezi, și tu ești foarte. Vezi că o să trebuiască să urli un pic, că nu prea aud. Bă, mă, ăla nu-i skin-ul meu, că eu nu mai am M4A1S-ul ăla. Ce? Skin-ul meu de pe M4. Ăla nitrogen. Da. Bă, nu știu. Mi l-ai dat vreodată? A, vezi că e în spate, pula. Băgam eu Iar aici. în spate. Nu, dar eu nu mai am skin pe M4A1S și aveam fix ca ăla tău. Ce l-ai acum. Bă, nu știu, eu nu mi-aduc aminte să mi-l fi dat tu. Eu cred că mi-a ca gen așa la... A, nu mă! Am intrat pe CS și nu știu dacă ai văzut, o dat ceva reward-uri așa random. Da, da, da. Când ai luat level. De acolo. Trebuie să-mi dau CS-ul mai tare, mâncați așa.